Salut! Pentru că ai deschis acest canal, vreau să faci un lucru. Nu doar să asculți și să vezi și nici nu contează ceea ce afli deja de aici sau știi. Vreau să folosești ceea ce afli sau ceea ce știi prin propria ta practică, prin înțelegerea ta personală. Să-i dăm drumul! Așa, am 5 tehnici pentru tine care să-ți facă mintea concentrată, vigilentă, clară, puternică și să faci ce vrei cu ea. Pentru asta ai nevoie de efort, pentru că mintea în sinea ei e programată să funcționeze pilot automat fără să stea. Într-una sunt circa 50-60 de mii de gânduri într-o zi care vin năvală și nu le putem schimba, nu le putem disciplina. Așadar, azi 5 tehnici simple, extrem de simple, prin care tu poți organiza ceea ce se întâmplă aici, pentru că de aici se întâmplă tot procesul interior. Dragii mei, 1. Practică exercițiile neurobice. Ce sunt ale, Alex, o să mă întreb? Bun. Tot ceea ce faci în mod neobișnuit cu mintea, cu trupul tău fizic și cu atenția la ceea ce faci este neobișnuit. De exemplu, dacă faci duș cu ochii închiși, dacă miroși esență de vanilie, ceea ce nu faci de obicei, dacă deschizi tot timpul cu mâna cu care nu ești obișnuită sau obișnuit lucruri, de exemplu, dacă deschizi portiera cu mâna dreaptă, dacă mai deschizi cu mâna stângă sau mănânci cu mâna stângă sau te speli pe dinți cu mâna stângă. Sunt lucruri neobișnuite cu aceleași părți ale trupului, doar că schimbăm reversul. Da? Nu mai facem obișnuiți cu mâna dreaptă, facem cu mâna cealaltă. Dacă suntem obișnuiți cu mâna stângă, facem cu mâna cealaltă. Așadar, ce exercițiu am pentru voi neurobic, care pentru mine m-a ajutat, este să ții pumnii așa în față, te uiți la ei și degetul mic de la mâna mea dreaptă cu degetul mare de la mâna mea stângă și încep să mă joc cu ele. E un simplu exercițiu ca să faci legăturile neuronale mult mai eficiente. Da? E un simplu exercițiu. Hop, hop, hop. Vezi dacă ți iese, pentru că în mintea noastră, în creierul nostru, de fapt în creierul nostru fizic, este un nerv, un mănunchi de nervuri care se numește corpus callosum, care leagă partea dreaptă de partea stângă, partea dreaptă de partea creativă, inovația, ideile de aici vin și partea stângă este logica, rațiunea care se ocupă de realitate. Aici e timpul și ficțiunea și iluzia. Aici este ceea ce suntem înrădăcinați în realitate. Și când facem acest exercițiu, practic nervura aia muncește foarte mult și ne ancorăm mai mult în ceea ce vrem, adică trăim mai în realitate, mai în prezent, mai frumos, mai bine. 2. Evită să te gândești la prostii. Mintea noastră într-una furnizează lucruri care nu ne fac bine, nu ne ajută la sănătate, nu ne ajută la ceea ce vrem să facem în viață. Nu putem să fim împliniți din cauza faptului că mintea tot timpul judecă ceva și mai rău ne judecă pe noi înșine. Ca să păstrăm energie pentru noi, ca să avem energie pentru tot ceea ce vrem să facem în viață, e nevoie să nu ne mai gândim la tâmpenii, la prostii, la ceea ce nu ne ajută. Când observi așa ceva, trebuie să treci la punctul 3. La punctul 3 ce faci? Punctul 3. Înlocuiești gândurile negative cu cele pozitive. Tot timpul, dar tot timpul și tot timpul e o decizie. Mulți dintre noi, 7 miliarde jumate de oameni, au gânduri negative aiurea pentru că nu își disciplinează ceea ce este aici. Da? Ceea ce organizează mintea noastră este decizia de a gândi într-un mod, într-o manieră anume, într-un aspect anume, cu o direcție anume. Nu tot ceea ce vine val grămadă ca plebea la turmă. Nu, trebuie să înlocuim ceea ce e negativ în ceea ce e pozitiv prin decizie, prin forță proprie, efort interior și voință. Atenție, atenție, atenție și schimbă. Primele 100 de ore o să fie greu, primele 500 de ore o să fie greu, dar după, când îți reușești, viața se schimbă pentru că ai altă energie, altă disponibilitate de viață, ai alt sens. Ce vreau să fac acum este să îți dau punctul 4. Caută disconfortul.
Ce înseamnă disconfort? Adică să faci ceea ce nu-ți place, să faci ceea ce nu-ți place ție. Pentru asta, cum să... Caută disconfortul și ceea ce nu-ți place ție este, dragul meu privitor, draga mea privitoare, nu este ceva ce poți asculta cu ușurință, pentru că te va deranja să faci ce nu-ți place. De exemplu, dacă ție îți place să te joci foarte mult într-un loc, cu anumiți oameni și doar cu ăia, să faci ce nu-ți place, să te joci cu alți oameni care nu îți plac în alt loc. Să mergi cu niște oameni care sunt mai scrupuloși, mai răi și joacă-te cu ei. Fie la fel de entuziasmat, de energică, de plină de afecțiune și cu ei, nu doar cu copiii tăi. Da? Dacă tu vei căuta acest sens al disconfortului, al lucrurilor care nu-ți fac ție plăcere, mintea ta se antrenează, mintea ta începe să lucreze și după aia ești adaptabil oriunde mergi, orice faci, cu oricine vorbești, începi să funcționezi la un sens mai profund al vieții. De ce? Pentru că mintea ta deja a făcut un efort de a nu mai sta doar în ceea ce îi place. Toată viața noi trăim în confort, trăim în această frumusețe, băi, e bine, e frumos, e mișto. Dar așa e doar o parte a vieții, pentru că o astfel de minte nu caută să treacă peste lucruri limitative. Avem foarte multe gânduri, foarte multe crezuri și programe care ne limitează. Când facem ce nu ne place, trecem peste ele, trecem de latura cealaltă a râului, începem să explorăm jungla. Și acolo în junglă, mult mai puternici devenim. Dau un exemplu, dacă ești, imaginați-vă un pic, închideți ochii și imaginați-vă că sunteți un copac pe o plajă însorită, unde totul e confortabil și frumos, bate soarele, ne bronzăm, suntem bine. Da? Acel copac la prima furtună cade, rădăcinile lui sunt moi, îl ia vântul instant, dar dacă totuși în junglă ești un copac care are rădăcini foarte adânci, care a fost foarte mult zgâlțit de furtuni și de tsunami și de ploi și de toate alea de prin junglă, nimic nu te mai doboară, pentru că ești deja trecut prin greutăți și rădăcinile tale s-au format și nu e ușor să trăiești în junglă. 5. Bucură-te de rezultate, dar bucură-te, sărbătorește-le. Pentru că dacă le sărbătorești, o să vezi cât de bine o să te simți, pentru că ai făcut un efort care nu ți-a plăcut să-l faci până acum. Și dacă îl faci, o să ai un motiv de bucurie să te simți mai bine tu cu tine, să prinzi mai multă încredere de tine, să-ți dai mai multă energie ție însăți, să te duci unde vrei, să faci ce vrei, cum vrei, cu cine vrei, în ce mod vrei și să-ți creezi tu singuralitatea. Să te bucuri de ceea ce numim un om sănătos, care și-a creat prin mici eforturi sau mari eforturi o minte sănătoasă. Azi au fost doar 5 lucruri simple despre vigilența și claritatea minții noastre, pentru că ea este una din laturile cele mai importante sau din aspectele cele mai importante ale vieții noastre. Din 3 sau din 2, din 3, din 4 în 4 zile sau din 3 în 3 zile pe acest canal, la Alexandru Pleșa, începem o nouă cantitate de practică. Repet, nu vreau să folosești doar ceea ce auzi, doar ceea ce vezi, vreau să ceea ce afli și ceea ce știi din viața sau de aici, vreau să folosești, să ajungi prin înțelegerea ta practică la a ta experiență. Dacă nu trăiești ceea ce faci, dacă nu practici ceea ce faci, dacă nu înțelegi ceea ce faci, nu ai cum să ai experiență, nu ai cum să mergi mai departe. Să-ți fie de bine!